copilului. Pentru doamna lui, pentru Ramona, da? Piciule! Piciu, piciu! Să vină piciu lângă noi. Ahaha! E comanda lui Piciu lucrat la copilului pentru fetele lui. În exclusivitate pe damparfum.net. Încă o dată din partea lui Marian, o jumătate de milion pentru fetele lui Piciu, pentru fata lui Vasile, pentru fata lui, pentru Delia. Să rămână mult de tot. Una mai mișcată, Maruse. Ahaha! De la alucumătrul lui Maria de la Urică, pentru fetele lui Piciu, pentru sărbătorita din această seară, pentru Delia lui Marian, pentru Sara, pentru fata lui. Și ce vine pe drum, să rămână mult, să vă trăiască. Pentru fetele la toți prietenii lui, de la Urică, mulțumim din toată inima. 2 jumătate de milion, da? 1, 2, la Urică, boierică! de 20 de milioane de stele. De inele, manule! Mamă, ce tare și ce valoare, bă! Atât.
Vreau și eu Siminon. Vreau să cânt și eu melodia asta că